Vă mulțumim pentru vizionare. Să continuăm. Astăzi dezgropăm povestea a 20 de culturi care refuză să dispară. Unele au hrănit odinioară sate întregi, altele erau atât de fiabile încât familiile își pariau supraviețuirea iernii pe ele. Pot părea demodate, însă în sistemul alimentar fragil de astăzi s-ar putea dovedi a fi cele mai inteligente legume pe care le puteți cultiva. S-ar putea să fie cele mai ingenioase legume pe care le puteți cultiva. Pe terenurile agricole domoale din Pennsylvania, unde comunitățile Amish și-au îngrijit recoltele de secole, o anumită roșie și-a câștigat o reputație atât de durabilă încât a devenit o piatră de temelie în bucătăriile lor. Roșia Amish paste. Spre deosebire de soiurile mici și apoase din supermarketurile de azi, această roșie a fost creată pentru substanță. Groasă și cărnoasă, cu o pulpă densă și aproape fără seminți, această roșie a fost făcută pentru gătit, nu pentru aspect, ci pentru supraviețuire. Închipuiți-vă o bucătărie dintr-o fermă de lemn, cu aerul plin de parfumul sosului care fierbe mocnit, în timp ce coșuri întregi de roșii sunt transformate în pastă groasă și tocănițe consistente. Pentru familiile Amish, fiabilitatea recoltei contă la fel de mult ca și gustul ei. Fiecare recoltă însemna borcane de sos conservat, aliniate pe rafturile cămării, gata să reziste iernilor lungi când legumele proaspete erau rare. Nu era doar hrană, era alinare, tradiție și dăinuire, sigilate în sticlă. Acest soi tradițional spune și o poveste despre conservare în ciuda tuturor obstacolelor. Timp de generații, fermierii i-au păstrat semințele manual, rezistând presiunii industriale pentru culturi hibride și uniforme, și de aceea supraviețuiește astăzi. Nu doar ca un favorit printre grădinari pentru dulceața și versatilitatea sa, ci ca o moștenire vie a unei comunități care a pus sustenabilitatea mai presus de comoditate. Dar acolo unde o recoltă oferea alinare și o forță tăcută, o alta avea să aprindă entuziasmul cu iuțeala și culoarea sa. O moștenire ce lumina bucătăriile și purta un cu totul alt tip de putere. Un ardei cu dungi? Oricât de greu ar fi de crezut, acest mic chili nu este doar iute, ci o adevărată operă de artă. Ardeiul pește crește cu dungi crem, verzi și roșii, de parcă un pictor ar fi atins fiecare păstaie cu pensula. Însă, frumusețea nu este singura sa poveste. Povestea sa este înrădăcinată în comunitățile afroamericane și caraibiene din secolul al XIX-lea. În Baltimore și de-a lungul golfului Chesapeake, restaurantele de stridii și crabi se bazau pe el pentru a-și asezona preparatele din fructe de mare. Nu a fost vândut niciodată în piețe sau listat în catalogele de semințe. Timp de ani de zile a prosperat în grădinile din spatele caselor, semințele și rețetele fiind transmise din mână în mână. Era o moștenire culturală păstrată în tăcere mai degrabă în bucătării decât în sere. Dispariția sa aproape totală în secolul al XX-lea nu s-a datorat lipsei de gust, ci faptului că agricultura industrială favoriza ardei uniformi, ușor de depozitat. Ardeiul pește era prea îndrăzneț, prea diferit și astfel aproape a dispărut. Ceea ce îl făcea special era versatilitatea sa. Ardeii tineri, de culoare deschisă, adăugau o notă delicată tocanelor de fructe de mare, în timp ce exemplarele mature de un roșu aprins ofereau iuțeală sosurilor. Timp de generații, ardeiul pește a fost aroma secretă a culturii culinare din Baltimore, până când aproape a dispărut în secolul al XX-lea. Din fericire, păstrătorii de semințe l-au salvat, iar astăzi prosperă din nou, atât ca o comoară culinară, cât și ca o plantă ornamentală deosebită. Cu dungile sale vibrante și istoria sa bogată, ardeiul pește nu este doar hrană, este o amintire vie a supraviețuirii, culturii și forței de o farfurie, un ardei ce a ars cu putere în bucătăriile ascunse. De la un ardei ce ardea mocnit în bucătării ascunse,
Călătoria noastră se înalță acum spre o plantă ce stătea ca un uriaș pe câmpuri, cu fețe aurii ce urmăreau soarele și semințe ce hrăneau atât oamenii cât și animalele. Această plantă a devenit un adevărat simbol al rezistenței și abundenței. Dacă v-ați fi plimbat printr-o grădină de la o gospodărie veche din anii 1800, o plantă v-ar fi dominat cu statura sa, floarea soarelui mamut gri. La înălțimi de până la 14 picioare, cu inflorescențe aurii atât de late încât puteau rivaliza cu roata unui car, aceste flori ale soarelui erau mult mai mult decât simple decorațiuni. Erau tovarăși de supraviețuire. Timp de generații, fermierii le-au plantat nu doar pentru frumusețea lor, ci și pentru utilitatea practică. Fiecare capitol era plin de semințe bogate în proteine care hrăneau atât oamenii cât și animalele, putând fi prăjite, măcinate în făină sau presate pentru ulei. În vremuri de restriște, familiile chiar preparau semințele prăjite ca substitut pentru cafea, atunci când cafeaua adevărată era greu de găsit. Tulpinele, puternice și lemnoase, serveau uneori drept garduri improvizate, în timp ce plantele semețe ofereau umbră pentru fasole, castraveți și alte culturi de la picioarele lor. În acest fel, un lan de floarea soarelui devenea în același timp cămară și adăpost. Dar poate că cea mai mare poveste a soiului mamut gri este tenacitatea sa. În ciuda apariției culturilor hibride create pentru uniformitate, acest soi uriaș de patrimoniu a supraviețuit, transmis mai departe de păstrătorii de semințe care i-au recunoscut valoarea. Totuși, floarea soarelui domina cerul cu înălțimea sa impunătoare în multe regiuni. Însă, în timp ce floarea soarelui domina cerul cu statura sa impunătoare, o altă legumă supraviețuitoare își croia drum spre înălțimi, în felul ei unic, o fasole ce se strecura și se încolăcea asemenea unui șarpe, prosperând în soluri sărace, fasolea urcătoare rattlesnake. Numită după dungile purpurii ce se unduiesc de-a lungul păstăilor sale lungi și verzi, această varietate de patrimoniu nu doar că are un aspect izbitor, ci și-a câștigat pe deplin reputația de supraviețuitoare. Familiile din sudul american s-au bazat pe ea, deoarece oferea hrană atunci când aproape nimic altceva nu mai creștea. Vrejurile sale atingeau peste 10 picioare înălțime, șerpuind pe araci, garduri sau chiar pe tulpinile de porumb și continuau să rodească mult timp după ce alte soiuri se ofiliseră. Chiar și în soluri sărace, când seceta sau epuizarea secătuiau pământul de fertilitate, fasolea rattlesnake mergea înainte, umplând coșuri cu păstăi ce puteau fi consumate proaspete, gătite în supe consistente sau uscate pentru proviziile de iarnă. Frumusețea sa era egalată doar de anduranța ei. Generații întregi de coloniști i-au păstrat semințele, știind că se pot baza pe ea atunci când condițiile deveneau aspre. Și, deși agricultura industrială s-a orientat ulterior către soiuri mai mici și uniforme, mai potrivite pentru transport, fasolea rattlesnake a supraviețuit în grădinile din spatele caselor, păstrată de cei care prețuiau nu doar recolta, ci și istoria sa. Aflată cândva pe punctul de a dispărea, ea prosperă acum din nou în grădinile de amatori, urcând și încolăcindu-se cu aceeași sfidare care a purtat-o peste secole. Urcând și încolăcindu-se cu sfidarea ce l-a purtat prin veacuri. Sub vrejuri, un alt supraviețuitor tăcut aștepta, verde pe afară, dar ascunzând o inimă de aur. Era dovleacul long pie, leguma ce dovedea că rezistența se poate păstra toată iarna. Asemenea, unui zucchini uriaș, acest soi tradițional cu coajă simplă ascunde un secret de preț al Noii Anglii, un dovleac ce rezistă luni de zile, devenind tot mai dulce. Sub coaja sa banală zace unul dintre cele mai fiabile alimente de supraviețuire ale Noii Anglii, prețuit nu pentru aspect, ci pentru rezistență. În anii 1800, familiile din Noua Anglie se bazau pe dovlecii long pie,
pentru a supraviețui iernilor aspre. Pe când mulți dovleci se stricau repede, aceștia rezistau luni în pivnițe răcoroase, stivuiți ordonat, o poliță de asigurare contra foametei. Cu cât stăteau mai mult, cu atât pulpa devenea mai dulce, perfectă pentru plăcintele și tocanele ce încălzeau casele izolate de zăpadă. Imaginați-vă bucătării luminate de lumânări în nopți geroase, unde feliile de long pie deveneau deserturi aurii ce ofereau alinare și calorii atât de necesare. Dincolo de masă, anduranța lor spunea o poveste mai adâncă. Au fost transmiși peste generații pentru că erau de încredere. Când alte soiuri eșuau, long pie rezista. Și pe când supermarketurile au preferat varietăți rotunde, standardizate, acest soi tradițional a supraviețuit datorită grădinarilor și păstrătorilor de semințe ce i-au recunoscut forța tăcută. Rămâne un favorit pentru gospodari și bucătari, dovada că frumusețea unei legume nu stă în aspect, ci în povestea de supraviețuire pe care o poartă. Și pe când dovleacul își păstra dulceața, în lunile de iarnă, el rămânea o prezență constantă în diverse culturi. Și în timp ce dovleacul își păstra dulceața adânc în lunile de iarnă, o altă rădăcină zăcea ascunsă sub pământ, trimițând la suprafață vrejuri ce ofereau atât hrană, cât și vindecare. Acesta era cartoful dulce boregar, o cultură ce a transformat grădinile modeste în adevărate depozite de belșug. Creat pentru prima dată în Louisiana în anii 1980, acest soi de cartof dulce s-a răspândit rapid în întreaga lume dintr-un singur motiv simplu: abundența. O singură plantă poate produce până la 10 livre de tuberculi, ceea ce o face una dintre cele mai generoase legume cultivate vreodată. Dar ceea ce face soiul boregar cu adevărat remarcabil este versatilitatea sa. Pulpa sa de un portocaliu intens este bogată în beta-caroten și dulceață naturală, transformându-l într-un ingredient de bază pentru plăcinte, cartofi prăjiți și preparate la cuptor. Însă, chiar și deasupra solului, vrejurile și frunzele sale sunt comestibile, oferind familiilor o sursă constantă de verdețuri atunci când alte legume sunt rare. În vremuri de restriște, asta însemna că nimic nu se irosea. Atât rădăcinile cât și frunzișul puteau susține gospodării întregi. În timpul secetelor și al recoltelor slabe, boregar și-a dovedit rezistența, prosperând în soluri unde alte culturi se chinuiau. Fermierii au ajuns să-l considere un fel de poliță de asigurare naturală. Chiar și în anii săraci, cartofii dulci însemnau supraviețuire. De-a lungul secolelor de cultivare, el continuă să întruchipeze nutriția și anduranța, purtând înțelepciunea trecutului în agricultura modernă. Fie că hrănește o familie din sud sau susține comunități de peste mări, boregar poartă lecția atemporală că puterea se ascunde adesea sub pământ. Și în timp ce cartoful dulce hrănea familii atât cu rădăcina cât și cu frunza în diverse culturi. Și în timp ce cartoful dulce hrănea familiile atât cu rădăcina cât și cu frunza sa, un alt soi de patrimoniu prinsese deja rădăcini, unul care sfida iarna crescând deasupra și de dedesubtul solului. În grădină, frunzele sale rotunde, fragede ca untul, pot părea modeste, aproape neimpozante. Însă, în spatele acestei simplități se ascunde o moștenire ce se întinde până în anii 1700. A fost cultivată cu faimă de Thomas Jefferson în grădinile din Monticello, unde acesta i-a lăudat frunzele delicate și creșterea de încredere. Spre deosebire de salatele moderne, create pentru transport și o viață lungă la raft, acest soi a fost cultivat pentru gust și reziliență. Familiile americane timpurii îl savurau proaspăt în salate, dar îl și puneau la murat, așezând frunzele în borcane cu saramură pentru a le ajuta să treacă peste iernile aspre. Ceea ce a transformat această verdeață umilă într-un aliment de supraviețuire nu a fost doar gustul, ci adaptabilitatea sa. Prospera în grădinile coloniale fără îngrășăminte chimice sau pesticide,
dovedind că puterea poate fi creată doar din necesitate. Secole mai târziu, cultivatorii încă o prețuiesc pentru aceleași motive: frăgezime, fiabilitate și o istorie care leagă farfuria direct de cele mai vechi ferme ale Americii. Însă, în timp ce această salată oferea frăgezime și o supraviețuire tăcută, alte soiuri se dezvoltau în moduri unice de-a lungul diferitelor tradiții. Dacă salata oferea delicatețe și o supraviețuire tăcută, un alt soi ancestral și-a dovedit valoarea în cele mai aspre climate, rămânând drept și prosperând în vânturile reci, când majoritatea legumelor s-ar fi ofilit. Pe câmpurile Scoției, fermierii au ajuns să se bazeze pe o legumă capabilă să îndure geruri amare și să ofere totuși o aromă bogată, asemănătoare cepei: prazul gigant Musselburgh. Tulpinele sale groase și frunzele late nu erau doar un aliment de bază în supe și tocănițe, ci și un simbol al forței în fața frigului. Timp de generații a fost verdeața de iarnă care nu a dat greș niciodată, acoperind golul dintre sezoane, când hrana proaspătă era rară. Înălțându-se până la 30 de inci, acest praz era mai mult decât un simplu aliment de grădină. A devenit un element nelipsit din bucătăriile scoțiene, fiert în ciorbe și tocănițe care ofereau căldură și putere în timpul iernilor lungi. Spre deosebire de ceapă, care se putea ofili pe vreme geroasă, Musselburgh rezista zăpezii și înghețului, permițând familiilor să culeagă legume proaspete mult după ce majoritatea grădinilor amuțiseră. Pentru gospodăriile clasei muncitoare, această putere de rezistență era esențială. Însemna că hrana verde și nutritivă era încă posibilă atunci când alte recolte eșuau. Prazul a devenit și un simbol cultural. Aroma sa blândă și dulce era celebrată nu doar în Scoția, ci în întreg arhipelagul britanic, unde și-a găsit locul în rețete tradiționale precum supa cakaliki. Cu timpul, reputația sa s-a răspândit mult dincolo de Scoția, iar astăzi rămâne unul dintre cele mai de încredere soiuri de praz pentru grădinarii amatori din întreaga lume. Nu este spectaculos, nu este delicat. Gigantul Musselburgh este robust, generos și construit să dureze, o moștenire sculptată în pământurile înghețate din multe regiuni. Pe câmpurile înghețate ale Scoției, un alt gigant european creștea în tăcere în Germania. O legumă atât de stranie ca formă și de o mărime uluitoare, încât părea desprinsă dintr-un basm: Gulia superschmelz. La prima vedere, aceasta pare o legumă de pe altă lume. Tulpina sa umflată, asemănătoare unui bulb, poate crește mai mare decât capul unui copil, atingând pe cântar peste 8 livre fiecare. Cu toate acestea, în ciuda dimensiunilor sale monstruoase, acest soi vechi german de gulie este orice, numai nu ațos. Pulpa sa rămâne crocantă, fragedă și delicat de dulce, fie că este consumată crudă, în felii crocante, sau coaptă lent până se caramelizează. Chiar și frunzele sale late și verzi, adesea ignorate, pot fi sotate sau adăugate în supe, transformând această plantă într-o adevărată legumă complet valorificabilă. Timp de secole, fermierii din Europa Centrală au prețuit soiul superschmelz nu doar pentru gust, ci și pentru fiabilitatea sa. Spre deosebire de culturile mai fragile, această gulie prosperă în condiții răcoroase și se păstra excepțional de bine în pivnițe, oferind hrană mult timp după recoltare. O familie putea scoate un singur bulb din depozit în inima iernii și hrăni o gospodărie întreagă zile în șir. În vremuri în care supraviețuirea depindea de ingeniozitate, gulioara superschmelz era mai mult decât o legumă. Era o garanție împotriva foametei. Chiar și fermierii se minunează de rezistența și versatilitatea sa. În ciuda mărimii intimidante, este ușor de cultivat și îi răsplătește pe cei răbdători cu una dintre cele mai generoase recolte pe care le poate oferi o grădină. Este dovada vie că, uneori, culturile cu cel mai ciudat aspect
sunt cei mai de încredere aliați. Și dacă bulbii umflați ai guliei nu erau suficient de impresionanți, existau și alte aspecte care o făceau remarcabilă. Și dacă bulbii umflați ai guliei nu erau deja impresionanți, o altă cultură avea să ducă dimensiunea la o extremă incandescentă. Un ardei atât de mare și de îndrăzneț, încât a redefinit imaginea iuțelei, jalapeno gigante. De la dulceața delicată a guliei, pășim acum în lumea înflăcărată a ardeilor, deși la acest soi nu este vorba doar despre iuțeală, ci despre scară. Jalapeno gigante își merită pe deplin numele, cu ardei ce pot depăși 6 inci în lungime, eclipsând cu mult jalapenosii cu care majoritatea oamenilor sunt familiarizați. Acești ardei sunt îndrăzneți și vibranți, cu coaja lor verde și lucioasă, sclipind în soare înainte de a se coace într-un roșu intens. Dar ceea ce face remarcabil acest soi nu este doar mărimea, ci productivitatea sa. Fermierii descoperă adesea că plantele lor sunt atât de încărcate cu ardei, încât ramurile au nevoie de susținere doar pentru a nu se apleca sub greutate. Ardeii înșiși ating un echilibru între iuțeală și aromă, suficient de picanți pentru a da viață unui preparat, dar destul de blânzi pentru a fi umpluți, puși pe grătar sau chiar murați întregi. Pentru comunitățile care se bazau pe ardei, nu doar pentru gust, ci și pentru conservare, acest lucru însemna siguranță. O singură recoltă putea fi uscată, afumată sau depozitată, oferind aromă pe tot parcursul anului. Și spre deosebire de ardei jalapeno mai mici, care se încrețesc rapid, gigante rămâne cărnos și plin de consistență, perfect pentru umplut, gătit la grătar sau conservat. Și în timp ce jalapeno gigante a adus iuțeala sa în întreaga lume, impactul său a fost resimțit în diverse culturi. Și în timp ce jalapeno gigante aducea focul pe masă, un alt uriaș a ales o cale mai blândă, întinzându-se de-a lungul gardurilor și spalierelor cu fructe ce au hrănit generații în climate mai reci. Dovleacul Boston Marrow. În grădinile Americii timpurii, puține culturi se bucurau de atâta încredere. Pulpa sa portocalie, cu o aromă delicată dar bogată, a devenit o piatră de temelie a bucătăriilor din Noua Anglie. Spre deosebire de soiurile fragile care se ofileau în condiții vitrege, Boston Marrow prospera în climatele răcoroase, cățărându-se pe garduri și întinzându-se pe spaliere, parcă hotărât să revendice fiecare centimetru de spațiu. Versatilitatea sa îl făcea de neprețuit. Copt, oferea o dulceață cremoasă ce rivaliza cu dovleacul clasic. În supe și tocănițe oferea consistență în cele mai geroase luni. Plăcintele erau umplute cu pulpa sa bogată cu mult înainte ca piureul de dovleac la conservă să devină un produs de bază. Pentru familiile care trăiau din ce cultivau, acest dovleac era mai mult decât hrană. Era alinare, căldură și rezistență. Reputația sa s-a răspândit rapid în timpul secolului al XIX-lea, când catalogele de semințe îl lăudau ca fiind un dovleac de o excelență remarcabilă. Fermierii l-au adoptat nu doar pentru gust, ci și pentru capacitatea sa de păstrare. Un dovleac Boston Marrow, recoltat corespunzător, putea rezista pe parcursul iernii, coaja sa tare protejând pulpa fragedă în cele mai dificile condiții. O coajă dură, protejând un miez fraged înăuntru. Cu toate acestea, printre toți dovlecii rezistenți ai anilor 1800, un soi ieșea în evidență, cultivat nu pentru a fi păstrat sau gătit, ci pentru dimensiuni copleșitoare și purul șoc vizual. Dominând lumea soiurilor tradiționale, acest dovleac este legendar pentru mărimea sa colosală. În condiții optime, poate depăși cu ușurință 200 de livre, punând în umbră dovlecii obișnuiți și transformând o simplă grădină într-un carnaval al uriașilor. Thank you for watching. Let's continue. Acești giganți
Se umflă cu o viteză uluitoare, acumulând până la 40 de livre pe zi în condiții de vârf. Creșterea lor rapidă nu e doar un spectacol, ci biologia împinsă la limită. Gândiți-vă, fermierii nu cultivau acești dovleci doar pentru hrană, ci din mândrie, și o fac și astăzi. De la târguri locale la competiții mondiale de cântărire, concurenții încoronează campioni în fiecare sezon. De fapt, recordul mondial actual este de o valoare uimitoare de 2749 de livre, stabilit de Travis Ganger din Anoka, Minnesota. Cu o coajă portocalie și netedă și o amprentă ce poate rivaliza cu o cadă, uriașul atlantic rămâne un spectacol, doar că mai mare. Dar în spatele dimensiunii sale monstruoase se ascunde o latură practică. Uriașul atlantic este apreciat și pentru miezul său, care poate fi folosit în plăcinte, supe sau ca hrană pentru animale, deși majoritatea grădinarilor recunosc că emoția recoltării este cea care îi atrage. Să privești unul dintre acești dovleci cum se umflă de la o zi la alta înseamnă să fii martor la puterea naturii amplificată. Dar în timp ce uriașul atlantic se întindea pe pământ ca un uriaș adormit, dominând peisajul în multe regiuni. Întinsă pe pământ, aidoma unui uriaș adormit, o altă cultură se ridica semet spre cer, zveltă, verde și încoronată cu fructe fragede. Bama, corn de vacă. Pe câmpurile călduroase din sudul american, bama, corn de vacă, creștea înaltă și mândră, atingând până la 8 picioare în înălțime, ca niște sulițe verzi ce căutau soarele. Acest soi tradițional este numit după păstăile sale lungi și curbate, ce amintesc de forma unui corn de vacă. Recoltate de tinere, adesea în liniștea răcoroasă a dimineții, aceste păstăi sunt fragede și aromate, ajungând uneori la peste un picior în lungime. Generații de bucătari au prețuit bama corn de vacă pentru versatilitatea sa. Prăjită, înăbușită sau fiartă lent în gumbo, aroma sa aducea căldură și alinare pe nenumărate mese de familie. Și în timp ce multe soiuri de bame deveneau ațoase dacă erau lăsate să crească prea mari, bama corn de vacă rămânea surprinzător de comestibilă, chiar și la dimensiuni impresionante. Pentru fermieri, acest lucru însemna mai puține recolte irosite și mai multă hrană culeasă de la fiecare plantă. În zilele dinaintea refrigerării, această calitate era de neprețuit. Familiile se puteau întoarce în grădină zi după zi, sigure că păstăile vor fi încă suficient de fragede pentru a fi savurate. Iar cu tulpini ce se înălțau deasupra capetelor grădinarilor, plantele însele deveneau parte din peisaj, o amintire vie a abundenței. Și în timp ce bama se ridica spre cer cu tulpinile sale impunătoare, moștenirea sa s-a răspândit în multe regiuni. Și în timp ce bamele se înălțau spre cer cu tulpinile lor impunătoare, la sol, în apropiere, se întindea un alt gigant al sudului, dungat ca un șarpe cu clopoței, masiv cât un copil mic și suficient de dulce pentru a hrăni familii întregi, pepenele Georgia Rattlesnake. Printre cele mai vechi soiuri de pepene verde care au supraviețuit în America, pepenele Georgia Rattlesnake și-a câștigat numele fioros nu datorită veninului, ci dungilor verzi care se ondulau pe lungimea sa, asemenea solzilor desenați ai unui șarpe. Pentru fermierii din secolul al XIX-lea, acele dungi nu erau un semn de avertizare, erau o promisiune a abundenței. Cultivat pentru prima dată în Sud la începutul anilor 1800, acest pepene tradițional a devenit rapid un element de bază atât la reuniunile de familie, cât și în tarabele din piețe. Vrejurile sale se întindeau la nesfârșit pe câmpuri, producând fructe atât de masive încât puteau cântări până la 50 de livre fiecare. Pentru coloniștii și fermierii care munceau pământul în verile toride, acești pepeni erau mai mult decât simple gustări răcoritoare. Erau simboluri ale supraviețuirii. Dulce
hidratant și sățios, pepenele Georgia Rattlesnake a ajutat comunitățile să reziste căldurii care ofilea culturile mai puțin rezistente. Dar ceea ce deosebea cu adevărat acest pepene era longevitatea sa. În timp ce mulți pepeni se stricau în câteva zile de la cules, Georgia Rattlesnake era renumit pentru capacitatea sa de a se păstra săptămâni întregi fără a-și pierde aroma. Familiile îi țineau la rece în pivnițe, tăindu-i mult după recoltare și gustând vara chiar și atunci când soseau primele înghețuri. Era un dar ce lega anotimpurile, un fruct cu rezistența înscrisă în însăși pulpa sa. De-a lungul anilor, păstrătorii de semințe și cultivatorii de soiuri de patrimoniu au conservat pepenele Georgia Rattlesnake nu doar pentru aroma sa, ci și pentru locul său durabil în istoria agricolă americană. A tăia unul înseamnă a gusta persistența celor care au stors dulceața dintr-un sol nemilos. Dar, în timp ce pepenele promitea dulceață și abundență, alte culturi prezentau provocări neașteptate. Însă, în contrast cu promisiunea de dulceață și abundență a pepenelui, o altă rădăcinoasă umilă prospera datorită unei forțe complet diferite. Rezistent la frig, versatil și la fel de valoros pentru frunzele sale ca și pentru rădăcini, napul glob alb cu vârf violet a devenit un aliment de bază pentru supraviețuire de-a lungul generațiilor de restriște. Nu toate culturile legendare și-au câștigat faima prin mărime sau dulceață. Unele, precum napul cu vârf violet, au devenit embleme ale anduranței. Această rădăcină rotundă și albă, atinsă de o nuanță purpurie acolo unde întâlnește soarele, poate părea modestă, dar timp de secole a fost una dintre cele mai fiabile culturi din arsenalul fermierului. Rezistent la frig și cu o creștere rapidă, acest nap a prosperat în climate unde legumele mai delicate eșuau. Când înghețurile timpurii măturau câmpurile, familiile se puteau baza în continuare pe rândurile de napi cu vârf violet pentru a supraviețui, cu rădăcinile umflându-se sub pământ, în timp ce frunzele lor ofereau o altă sursă valoroasă de hrană. De fapt, frunzele erau adesea la fel de prețuite ca rădăcina însăși, sotate cu ceapă, fierte în supă sau consumate crude pentru o mușcătură cu aromă ascuțită. Această recoltă dublă a făcut napul indispensabil gospodăriilor care încercau să transforme un teren limitat într-o sursă de hrană pentru întregul an. Din punct de vedere istoric, napul cu vârf violet a fost mai mult decât hrana unui țăran. În vremuri de război și foamete, armate și comunități întregi au supraviețuit datorită napilor. Aceștia se păstrau bine în condiții răcoroase, hrănind familiile pe parcursul iernilor aspre, când alte provizii se împuținau. În timpul infamei ierni a napilor din Germania primului război mondial, varietățile rezistente ca aceasta au fost cele care au ținut foametea la distanță. Cu toate acestea, în ciuda reputației sale de aliment de supraviețuire, napul glob alb cu vârf violet nu a dispărut niciodată din bucătării. Rădăcina sa blândă, ușor dulce, este versatilă, prăjită, piure sau murată, iar frunzele sale aduc o explozie de nutrienți oricărei mese. Fermierii și grădinarii continuă să-l planteze și astăzi, nu doar din tradiție, ci pentru că fiabilitatea nu se demodează niciodată, după ce a susținut națiuni de-a lungul istoriei. După ce a salvat națiuni de la foamete, atenția se îndreaptă spre o sfeclă atât de masivă și viu colorată, încât părea să sfideze însăși natura. Sfecla roșie mamut mangle, o cultură ce hrănea nu doar familii, ci turme întregi de animale. Puține culturi întruchipează abundența la fel de bine precum sfecla roșie mamut mangle. Fidelă numelui său, această sfeclă de patrimoniu atinge proporții colosale, rădăcinile cântărind peste 20 de livre, nefiind deloc neobișnuite. În anii 1800 nu era ceva ieșit din comun
să vezi fermieri pozând mândri lângă recolta lor, cu o singură sfeclă aproape la fel de mare ca un copil. Acești giganți nu erau cultivați doar pentru spectacol, erau adevărate colacuri de salvare. Sfecla roșie mamut era o cultură cu dublă utilizare, hrănind atât oamenii cât și animalele. Deși rădăcinile dulci, cu gust pământiu, puteau fi coapte, pisate sau conservate pentru masa familiei, ele erau cel mai faimos folosite pentru a susține animalele de-a lungul iernilor lungi. Fermierii se bazau pe ele pentru a-și hrăni vitele, cai și oile atunci când pășunile deveneau sterpe. Hambare întregi erau umplute cu aceste rădăcini masive, iar fără ele, supraviețuirea în multe gospodării ar fi fost mult mai precară. Însă, sfecla Mangle nu impresiona doar prin dimensiunea sa. Frunzele sale erau de asemenea comestibile, oferind o verdeață nutritivă ce putea fi sotată cu ceapă și unt, un fel de mâncare simplu, dar consistent, care completa mesele familiei. Pentru gospodăriile cu resurse limitate, sfecla Mangle oferea hrană de la rădăcină la frunză, asigurând că nimic nu se irosea. Dincolo de aspectul practic, aceste sfecle gigantice purtau cu ele un sentiment de uimire și tenacitate. Copiii se minunau de mărimea lor, călătoriile notau în jurnale, iar târgurile agricole le expuneau adesea ca simboluri ale generozității naturii. De-a lungul generațiilor, cultivatorii de soiuri vechi le-au prețuit nu doar pentru recoltele lor remarcabile, ci și ca amintiri vii ale unei vremi în care ingeniozitatea agricolă întâlnea necesitatea. Și la fel cum acele rădăcini purpurii au susținut atât oamenii cât și animalele, impactul lor s-a resimțit în multe regiuni. Și la fel cum acele rădăcini stacojii au hrănit atât oamenii cât și animalele, o altă cultură a apărut, cu o formă la fel de curioasă ca și aroma sa. Lată și asemănătoare unei urechi, oferea dulceață, versatilitate și era recipientul perfect pentru a fi umplută. În grădinile aglomerate de vară din Europa de Est, o legumă se distingea nu prin iuțeala sa, ci prin generozitatea ei copleșitoare. Ardeiul dulce ureche de elefant și-a câștigat numele de la fructele masive și pleoștite care atârnau de pe tulpini asemenea unor steaguri stacojii. Fiecare ardei putea crește până la 8 inci în lungime, cu pereții săi lați și încrețiți, curbându-se în forme ce păreau aproape prea mari pentru ca planta să le poată susține. Spre deosebire de ardei cu pieliță subțire care se dezintegrează la căldură, aceștia au fost selecționați pentru a-și păstra forma. Scobiți și umpluți cu carne, orez sau legume, deveneau un fel de mâncare principal în bucătăriile de la fermă. Când erau copți, pulpa lor groasă și dulce se înmuia, transformându-se în fâșii cu aromă afumată. Consumați cruzi, aduceau o prospețime crocantă salatelor și pâinii. În vremuri de restriște, familiile se puteau baza pe aceste fructe supradimensionate pentru a spori mesele și a umple stomacurile fără risipă. Ardeiul ureche de elefant reprezenta de asemenea un simbol al rezilienței. Rezistent și productiv, putea prospera în soluri modeste, oferind coș după coș de ardei uriași pe tot parcursul verii. Fermierii îl prețuiau nu doar ca hrană, ci și ca o cultură de nădejde, care oferea recolte constante an de an, chiar și atunci când alte legume eșuau. Chiar și atunci când alte legume cedeau. În verile lungi și fierbinți din sudul Americii, există o cultură ce și-a câștigat locul de minune a grădinii și element esențial în bucătărie: roșia Goliat. Fidel numelui său, acest soi tradițional produce fructe atât de mari, încât adesea depășesc la cântar 2 livre fiecare, suficient de grele pentru a umple ambele mâini ale grădinarului care le culege. Dimensiunea lor pură le transformă într-un spectacol, însă gustul bogat și echilibrat este cel care le-a menținut îndrăgite de generații. Goliat nu este doar o roșie, este o promisiune a abundenței.
Plantele sale cresc înalte și viguroase, susținute de vițe groase ce pot rezista greutății recoltei lor enorme. Spre deosebire de multe soiuri supradimensionate care sacrifică gustul pentru mărime, Goliat reușește să ofere atât o pulpă cărnoasă și aromată, cât și echilibrul perfect între dulceață și aciditate. O singură felie, așezată pe pâine, poate acoperi aproape un întreg sandwich. Gătită în sosuri, pulpa sa densă dezvăluie o bogăție profundă și savuroasă, care a transformat-o într-o favorită atât pentru bucătarii amatori, cât și pentru cultivatorii de la piață. Istoric, roșiile de acest calibru reprezentau mai mult decât o masă. Erau simboluri ale prosperității. O singură roșie Goliat putea oferi suficiente felii pentru a hrăni o familie la cină, în timp ce coșurile pline de la piață atrăgeau cumpărătorii prin scara lor impresionantă. Pentru grădinari, Goliat era o piesă de rezistență de încredere, o plantă care nu doar supraviețuia, ci prospera, producând recolte constante pe tot parcursul sezonului. Lăsăm în urmă roșia crescută pentru cantitate și ne îndreptăm atenția spre o plantă ce captivează prin aromă, nu prin înălțime. Într-o grădină plină de giganți, o singură plantă reușește să se impună fără a avea nevoie de statură pentru a impresiona. Busuiocul mamut este un soi ce își merită pe deplin numele, producând frunze atât de mari încât pot acoperi întreaga palmă. Spre deosebire de crenguțele delicate ale busuiocului comun, aceste frunze supradimensionate aduc atât un dramatism vizual, cât și o putere culinară. O singură frunză este adesea de ajuns pentru a aroma un întreg preparat. Însă, busuiocul mamut nu înseamnă doar cantitate, ci și calitate. Aroma sa este îndrăzneață și parfumată, purtând acea notă clasică, dulceagă, de cuișoare a busuiocului, dar cu o intensitate care persistă. Când este ruptă proaspătă, parfumează aerul cu mirosul inconfundabil al verii. În bucătăriile tradiționale, aceste frunze gigantice erau așezate întregi pe pâine, rulate în jurul brânzeturilor proaspete sau stratificate în salate de roșii. Pentru bucătarii ce conservau alimente pentru iarnă, productivitatea plantei însemna coșuri pline de frunze parfumate, transformate în borcane de pesto, uleiuri și ierburi uscate ce aveau să aromatizeze mâncărurile mult timp după încheierea sezonului de recoltare. Pe câmp, busuiocul mamut este un producător neobosit. Frunzele sale late și ondulate apar continuu, permițând grădinarilor să culeagă mâini întregi fără a epuiza vreodată planta. Spre deosebire de ierburile mai fragile, prosperă în căldură, stând semeț alături de roșii, ardei și vinete, în toiul verii. Această fiabilitate îl transforma într-un companion de neprețuit în grădinile de subzistență, unde fiecare plantă trebuia să-și justifice locul. Cultural, busuiocul a purtat dintotdeauna un simbolism aparte, de la ritualurile mediteraneene antice până la pervazul bucătăriei de la fermă. Soiul mamut ridică această moștenire la un alt nivel, nu doar hrănind, ci și inspirând venerație. Văzându-i frunzele verzi, masive, fluturând în briză, este ușor de înțeles de ce generații de grădinari l-au prețuit ca fiind mai mult decât un simplu condiment. Era abundență, aromă și frumusețe, toate într-unul. Și dacă busuiocul oferea aromă de-a lungul diferitelor tradiții, iar dacă busuiocul ne-a copleșit cu parfumul său, ultima plantă ne dezvăluie delicatețea într-o formă gigantică. Un usturoi doar cu numele, dar botanic mai apropiat de praz. În lumea aliaceelor, puține plante inspiră același amestec de uimire și utilitate, precum usturoiul elefant. La prima vedere, pare un bulb de usturoi cu dimensiuni exagerate, un văr uriaș, cu căței atât de plini încât pot umple o palmă întreagă. Și totuși, în ciuda înfățișării sale impunătoare, usturoiul elefant nu este deloc un usturoi adevărat. Botanic, este mai apropiat de praz
ceea ce explică aroma sa surprinzător de blândă și dulce. Acolo unde usturoiul comun mușcă, tăios și intens, usturoiul elefant doar șoptește. Copți, căței săi se transformă într-o pastă untoasă, catifelată și cu note de nucă, perfectă pentru a fi întinsă pe pâine sau amestecată în supe. Crud, gustul său este suficient de delicat pentru a fi feliat subțire în salate, o calitate care l-a făcut neprețuit pentru cei ce doreau caracterul usturoiului, fără a copleși un preparat. În culturile unde subtilitatea contă la fel de mult ca iuțeala, această plantă și-a găsit adepți loiali. Dincolo de bucătărie, dimensiunea sa era o formă de asigurare. Un singur bulb putea ajunge să cântărească aproape o livră, ceea ce însemna că o singură recoltă oferea condiment pentru săptămâni întregi. Adaptabilitatea sa era la fel de impresionantă, prosperând într-o varietate de soluri, iertând neglijența și tolerând climatele mai reci. Pentru grădinarii care aveau nevoie de reziliență, usturoiul elefant era un tovarăș de nădejde. Vizual, era pe cât de spectaculos, pe atât de practic. Tulpinile sale înalte, atingând uneori 3 picioare în înălțime, îl făceau atât ornamental, cât și comestibil, îmbinând frumusețea cu scopul într-un mod în care puține culturi o pot face. În bucătării, pe câmpuri și de-a lungul secolelor, aceste legume de patrimoniu au dovedit că supraviețuirea nu poartă întotdeauna o coroană de aur sau de oțel. Uneori, ea se ascunde într-o roșie care fierbe pe foc, într-un ardei transmis în tăcere între generații sau într-un dovleac ce depășește pământul care îl susține. Ele ne amintesc că mâncarea nu este niciodată doar mâncare. Este memorie, rezistență și un fir care ne leagă de cei dinaintea noastră. Într-o lume ce aleargă după viteză și uniformitate, aceste culturi șoptesc despre anduranță, răbdare și puterea diversității înscrisă în pământ. Dacă v-a plăcut această călătorie, nu uitați să dați like, să vă abonați și să activați notificările. Urmează multe alte povești remarcabile.